Practic ai niște advisori când vine vorba și de bursă și de... Pentru că nu ne putem pricepe la toate. Fiecare om e bun pe domeniul lui și atunci ai nevoie de specialiști. Nu? Vă zic că prima dată autoeducă-te, investește în tine, că chiar dacă pierzi banii, dacă tu nu știi nimica, tot prost ai rămas. Chiar vreau să te întreb acum, dacă ai 10.000 de euro, ce faci cu ei? Mă, acum dacă aș avea 10.000 și aș avea 20 de ani, aș investi cel puțin 5.000 în educație. Adică aș face niște cursuri, aș face, nu știu, aș sta pe lângă cineva, m-aș angaja undeva, adică ca să poți să faci performanță, cum spuneam, trebuie să îți placă domeniul în care ești. Că altfel, totdeauna vei ajunge un mediocru în domeniul tău. Trebuia să iau de-aia. Dar eu deja aveam o cultură a business-ului, știam exact cu ce se mănâncă, știam, adică educație. Asta nu ți-o ia nimeni din creier. Chiar dacă foarte mulți oameni și normal, prima dată să dai faliment sau să pierzi bani într-un business, te apuci iară, dar ai rămas cu experiența și cu educația, care nu ți-o ia nimeni. A fost o perioadă din care am învățat o grămadă de lecții, știi? Și a fost o școală pentru mine. Că ți-am zis că n-am făcut până atunci o școală economică, n-am avut educație financiară, nu m-a educat nimeni și am învățat din greșeli. Acum dacă totul s-a restricționat cu cash-ul, cam s-a oprit și cu cazinourile. Și nici nu mai vin străini așa de mulți, pentru că statul român a mărit taxele foarte mari. Adică, comparativ cu Europa, suntem singura țară din Europa care ia taxe pe pierdere. Adică, îți dau un exemplu, vii cu 100.000 de euro la casino, joci 3 ore, mai rămas cu 50.000, îți ia statul român 40% pe ea 50.000, care e pierdere. Și tu mai pleci acasă cu 30. Ce prostie. Oricum, cazinourile sunt un punct bun prin care statul poate să ia niște bani foarte frumoși, mai ales că în România jucătorii de păcănele sunt foarte, foarte mari. Și acum sunt 75.000 de aparate în România, 75.000 pe teritoriul țării. Și împreună cu aparatele astea și cu firmele online și cu cele de ocazionări și cu așa, statul român ia la buget și cu activități conexe, de comerț, de nu știu ce, TVA-ul nu se deduce la jocuri, deci tot TVA-ul intră în bugetul statului. Adică, de exemplu, la Marriott chiria pe lună, la casino este 80.000 de euro plus TVA. Acum n-am uitat să dau vești proaste sau ceva, dar cred că are legătură cu războiul și cu asta, pentru că prea a fost orchestrat tot și prea toate televiziunile s-au dus într-o singură direcție. Că ideea să ia atenția de pe chestiile importante. Să distragă atenția, doi, și să vadă cam cât de tare poate fi manipulată lumea și opinia publică, știi? Și fetele astea, vedetele, influențele care au pe Instagram nu știu câte 100.000 sau milioane, fac reclame la tot felul de produse cosmetice, și au făcut reclamă odată, anul trecut odată ăștia, ceva ceai de slăbit, nu știu cum îl cheamă, nici nu spuneam acum la voi când vreau să fac antireclamă, dar toate spuneau, domnule, am slăbit cu ceaiul ăla, un ceai n-a băut în viața ei, nici măcar știe cum arată ceaiul ăla, știi? Adică nu-i corect față de oameni. Adică chestia asta, dragilor, toate mă întrebați de unde mi-am luat tricoul ăsta, dar nimeni nu întreabă. Exact. Eu, de când am canalul ăsta de YouTube, am deja 60 și ceva de mii de oameni, primesc în fiecare săptămână pe mail 2-3 oferte de a promova ceva. Doi, respectă pe toți cei din jurul tău, indiferent ce statut social au, dacă de la aia care adună tomberonul de gunoi până la țiriac sau până la orice parlamentar sau asta, respecte pe toți, spune pe oameni egali, sunt toți oamenii, tot oameni și așa. Corect. Prima lecție, nu poți să faci bani ușor peste noapte și dacă îi faci, îi pierzi la fel de ușor cum i-ai făcut. Doi, respectă pe toți cei din jurul tău, indiferent ce statut social au, dacă de la aia care adună tomberonul de gunoi până la țiriac sau până la orice parlamentar sau asta, respecte pe toți, spune pe oameni egali, sunt toți oamenii, tot oameni și așa. Corect. Și trei, fii cinstit sau nu minți sau fii onest ca să poți să reușești pe termen lung. Pentru că minciuna și țeapa are picioare scurte. Adică investește în tine, dobândește abilități. Și țineți 2000 deoparte, că Doamne ferește, se întâmplă ceva. Și pe 2000 nu investi toți odată, nu? Exact. Asta e ideea. Oricum, diferența, dacă ar fi să facem analogie cu pokerul între bursă și cripto, a zice că bursa e un fel de cash game și... Pokerul e un fel de turneu. Cripto e un fel de turneu. Asta e. De cumva acolo trebuie să joci trebuie multe. Și... ok. Deci din cauza taxelor, practic. Din cauza că toți strigau, domnule, închide jocurile că au nenorocit oamenii. Deci matematica e numărul 1. Mă, acum fiind de la început, în 90, în business-ul ăsta și văzând câți oameni s-au nenorocit și au pierdut bani, nu m-a mai luat pe mine capul. Dar să știi că sunt o grămadă din domeniu, patroni și manageri de casino, care oricât s-au câștigat, au pierdut toți banii la alte jocuri. Deși matematica jocului, nu poți să faci business dacă nu știi matematică foarte bine. Pentru că casino, mai ales live, este matematică, nu e altceva. Că nu este ceva electronic așa la păcănele să controlezi procentul de payout, știi, de cât se plătește la jucător. Deci matematica e numărul 1.